Salutare tuturor! După ce mi-am luat țeapa și ne-am luat țeapa aia imensă cu Nicușor Dan, ne-am bucurat noi puternic și vârtos când a câștigat Nicușor Dan alegerile. Sigur că da, n-aveai pe cine să votezi, Simion sau înainte de Simion Georgescu erau nevotabili. Dar după ce ne-am luat noi țeapa și ne-am pus noi speranțele astea mari în Nicușor, care va reforma statul de drept, și săptămâna trecută ne-a dat așa o mare țeapă, deja am ajuns să nu mai cred în politică. Nici din România, nici din Statele Unite, nici din Ungaria, așa că dați-mi voie să nu mă bucur de victoria lui Peter Magyar, deși s-ar putea să blocheze cei 90 de miliarde de euro rapid pentru Ucraina. Nu mă bucur pentru că acest Peter Magyar provine și el și a fost până în 2024 în partidul lui Victor Orban, în Fidesz. Așa că dați-mi voie să am niște rezerve pentru ca mai târziu să nu am niște dezamăgiri. Da, nu despre asta este vorba materialul de astăzi. Avem foarte multe lucruri foarte interesante. S-au strâns foarte multe subiecte. Fac un mic rezumat al zilei 1512 a războiului din Ucraina, care este marcată de o intensificare a atacurilor cu drone la granița cu România, da? Și au fost chiar niște alerte azi noapte, în noaptea de 14 spre 15 aprilie. Sunt, dincolo de toate aceste lucruri, niște declarații politice tensionate privind prioritățile aliaților occidentali în contextul instabilității din Orientul Mijlociu. Știți că probabil ați auzit, ieri se discută ca Europa să trimită în strâmtoarea Ormuz, apropo, strâmtoarea Ormuz în limba română, strâmtoarea Hormuz în engleză sau în franceză sau în alte limbi. Deci să trimită în această strâmtoare niște nave pentru deblocarea traficului și pentru deminare, eventuala deminare dacă s-au aruncat cu mine acolo. Atacurile la granița cu România au afectat foarte mult oamenii din acea zonă, românii, pentru că azi noapte au fost transmise 2 mesaje RoAlert pentru locuitorii din județul Tulcea, după ce grupuri de drone rusești au fost detectate în apropierea spațiului aerian românesc, iar sistemele de apărare antiaeriană au fost activate, Ministerul Apărării Românesc monitorizând incursiunile în apropierea brațului Chilia. Totuși, forțele ruse continuă operațiunile ofensive, în special în direcțiile Pokrovsk și Slaviansk. Deși ritmul avansului rusesc a încetinit, așa cum știm, în ultimele săptămâni, din cauza contraatacurilor ucrainene, presiunea rămâne ridicată pe axa Donetsk. Vă voi arăta și niște hărți, atât a celor de la Noel Reports, cât și a celor de la Deep State, unde vom vedea și zonele în care ucrainenii au reușit să elibereze. În contextul politic, avertismentul lui Zelensky mi se pare esențial, care spune că negociatorii americani nu mai au timp pentru Ucraina din cauza conflictului dintre Statele Unite și Iran. Acesta a subliniat că atenția Washingtonului s-a mutat strategic către Orientul Mijlociu, afectând predictibilitatea livrărilor de armament către Kiev. Da? L-am văzut pe Donald Trump cu poze, aruncă pe piață poze cu el ca și tămăduitor Iisus, după aia spune că este doar tămăduitor, apoi că doctor, apoi șterge postarea. Deci omul ăsta este, deja și-au pus și problema și cei din Statele Unite ale Americii, ziarele, presa, că își pune întrebarea ce a pățit Trump, ce se întâmplă cu Trump. Ei, Trump a pățit multe la bibilică, încă din primul mandat, dacă vă aduceți aminte, făcea tot felul de tâmpenii, după aia a urmat mineriada, după mineriada de la Washington, da? A fost o mineriadă când au intrat minerii lui Trump, mineri în ghilimele, pentru că erau magaioții, da? Dar înțelegeți ce vreau să spun. Au intrat și au dat buzna peste autoritățile de acolo, au fost și niște victime, mă rog, Donald Trump i-a spălat pe toți, imaginea lui Trump s-a spălat, oamenii l-au mai votat odată, să se spele pe cap acum cu ei, pentru că și la ei, în Statele Unite ale Americii, prețul la combustibil s-a dublat la pompă.
După mai bine de 4 ani de conflict, războiul se menține într-o fază de uzură tehnologică ridicată. De aceea este foarte important și ajutorul european pentru Ucraina și, așa cum vă spuneam, cei 90 de miliarde de euro ar putea fi deblocați odată cu această schimbare de regim în Ungaria. Dar haideți să nu mai lungim și să trecem la lucrurile importante, pentru că, așa cum vă spuneam, s-au întâmplat foarte multe lucruri interesante. În primul rând, Norvegia va transfera în curând Ucrainei primul dintre cele 6 avioane de vânătoare F-16 modernizate, aeronavele urmând să fie recondiționate și modernizate în Belgia, a confirmat premierul norvegian Støre. Zelensky, de asemenea, a confirmat că Jared Kushner și Steve Witkoff vor vizita Ucraina, dar odată nu a fost încă stabilită pentru această vizită, afirmând că Kievul este gata să-i primească în orice zi, în timp ce dialogul cu Statele Unite continuă. Iată, forțele ucrainene au reușit să lovească o bază de desfășurare a unui operator de drone rusești pe frontul de est, folosind 2 bombe ghidate franceze ASM-250. Da? Se văd foarte bine distrugerile pe care ucrainenii au reușit să le facă cu aceste 2 bombe ghidate franceze de înaltă precizie. Statul Major General al Ucrainei a publicat imagini cu atacurile de săptămâna trecută. Hai să și dăm drumul să le vedem între timp, dar fără sonor, pentru că nu vrem zgomot. Vrem să discutăm. Deci Statul Major General al Ucrainei a publicat aceste imagini cu atacurile de săptămâna trecută, care arată mai multe ținte rusești distruse de unități de drone în zonele din față și din spatele frontului. Da? Mărim ca să vedem mai bine. În această imagine se văd, da, din câte văd, au apărut și niște statistici cu niște pierderi rusești foarte, foarte mari. Da? O explozie a lovit de asemenea o fabrică de praf de pușcă din Kazan, Rusia, și așteptăm să vedem mai multe astfel de informații în orele și zilele care urmează, pentru că, așa cum știm, Ucraina în ultimele 2 zile a lovit foarte puternic, veți și vedea, Crimea. Crimea a fost lovită, în special Feodosia, bazele rusești și puncte strategice din Crimea. Ucraina și Germania au organizat primele lor consultări interguvernamentale. Zelensky a declarat că relațiile au atins nivelul unui adevărat parteneriat strategic cu Germania din ultimii 20 de ani, marcând o nouă etapă de cooperare. Da? Zelensky știe foarte, foarte bine că de aici va reuși el să atragă foarte, foarte mulți bani și foarte, foarte multe contracte de armament din Germania. Pentru că Germania, așa cum știm, este motorul progresului și motorul creșterii economice, mai bine spus, progresului, creșterii economice europene. Brigada 429 Achille, ucraineană, a sistemelor autopilotate, a distrus un vehicul de inginerie. Hai să și vedem despre ce vorba. A distrus un vehicul rusesc IMR-3 în apropiere de Vovchansk, într-un atac coordonat cu drone FPV și un bombardier. Da? De aici se vede foarte bine acest vehicul, foarte prețios, care arde precum o torță. Eu cred că acest vehicul are și o valoare destul de mare. Da, se văd aceste imagini. Din drone, bineînțeles, se aruncă și se distrug și vehicule de transport. Și iată, ceea ce vă spuneam, unitățile dronelor ucrainene au atacat sisteme de apărare aeriană rusești, inclusiv Tor și Pantsir S-1, precum și rezervoare și depozite de combustibil. Atacurile coordonate au vizat atât active logistice din prima linie, cât și cele din spate, relatează comandantul Magyar Brody. Vedeți, Magyar Brody, erou ucrainean, erou în Ucraina de origine maghiară.
Péter Magyar, care a câștigat alegerile și el este maghiar, și un trădător care arde, din păcate, tot felul de dovezi în acest moment, le arde la Budapesta pentru că aceste dovezi iar lega pe el și pe Viktor Orban de acest spionaj pe care Ungaria, din păcate, l-a făcut în timpul guvernării lui Orban, l-a făcut în favoarea Rusiei și în defavoarea Uniunii Europene, a Europei, acest adevărat cal troian care a fost în Europa regimul lui Orban. Dar să nu ne hazardăm prea mult pe aceste lucruri. Vedem loviturile care sunt mult mai importante, loviturile ucrainene asupra logisticii rusești. Da? Asta este un Tor M1, un sistem Tor M1, un radar. Vedem că, și așa cum știm, sunt foarte rare și foarte prețioase și sunt niște pierderi foarte mari chiar și pentru Rusia. Da? Încă un Tor M1, deci în 10 apata ne este prezentată un mic istoric destul de mare, până la urmă de 5 minute, dar stăm să vedem despre ce e vorba, poate găsim și niște informații mai interesante pe parcurs, dincolo de acestea care sunt de altfel foarte, foarte interesante. Da? Rușii tot încearcă să le ascundă. Asta e 10 aprilie, ce se întâmplă, este o cronologie, un istoric a acestor lovituri ucrainene, a dronașilor de sub comanda lui Magyar Brovdi, care este un erou al Ucrainei, dar să nu uităm, este de origine maghiară și ăsta este un lucru care ne dă speranțe, mai ales faptul că Ungaria, așa cum știm, a cotit-o în acest weekend dinspre Rusia spre Europa. Totuși să nu anticipăm, să vedem dincolo de declarații. Mi-este foarte frică, vă spun foarte sincer, să mă mai bucur, pentru că, așa cum vă spuneam, a fost în partidul lui Orban, în Fidesz, până în 2024 și tare mi-e frică să nu fie vreo săgeată de-a lui Orban. Sper să nu fie, îmi iau hate-ul necesar dacă trebuie, dar asta gândesc și de aia nu m-am bucurat și n-am sărit într-un picior în weekend, pentru că am fost foarte dezamăgit de președintele Dan, care ne-a luat la bătaie de joc, după părerea mea, da? Vreau să spun niște lucruri pentru că mi se pare că președintele Dan a făcut săptămâna trecută niște lucruri foarte, foarte grave, numind acele persoane controversate care tergiversau și ternau tot felul de procese, țineau la naftalină dosare. Mi se pare că Nicușor Dan, din păcate, a spurcat sărbătorile pascale, chiar înainte, cu 2 zile de sărbători, cu aceste numiri controversate, așa cum vă spuneam. Și apar tot felul de susținători al lui Nicușor, și eu am fost unul dintre ei, dar eu când văd că lucrurile se împut, îmi place să iau atitudine, pentru că nu mi se pare normal ca pe spatele nostru, a celor care l-am susținut pro bono, Nicușor ăsta să facă tot felul de vrute și nevrute, lucruri care, după părerea mea, sunt grave. Spuneau ăștia, asta să mai vedem, să mai așteptăm, că nu se știe, că poate că Nicușor s-a înțeles sau o să facă ea bine, să vezi că o să se schimbe ea și dintr-o dată o să rupă în gură PSD-aua. Și o să dea drumul la marile dosare, nu doar la peștișorii mici. Eu cred că asta este o speranță deșartă, din păcate. Și acum să trecem la alte știri interesante. Dronele ucrainene au lovit logistica rusească la peste 60 de kilometri în spatele frontului, în regiunea ocupată Kherson, continuând să extindă loviturile în profunzime asupra infrastructurii din spatele frontului. Da, vedem în aceste imagini dronele ucrainene care vânează non-stop
aceste vehicule militare rusești, cei care pot să fugă din calea lor sunt foarte norocoși și fericiți, dar vedem că peste tot aceste echipamente rusești sunt vânate. O veste foarte, foarte bună, Raytheon a semnat un contract în valoare de 3,7 miliarde de dolari pentru furnizarea de rachete interceptoare Patriot GMT către Ucraina, achiziția fiind finanțată de către Germania. O nouă unitate de producție din Germania va fi un element cheie în susținerea acestui proiect, în acestui acord de proiect. Da? Raytheon, vedeți în această imagine, ieri, pe data de 14 aprilie, vedeți acest contract între Raytheon și Ucraina prin Germania. Apropo, am înțeles că România a susținut Ucraina în acești 4 ani de război cu mai puțin de 1 miliard de euro. Aviz celor care spuneau că de-aia murim noi de foame, de-aia n-au copiii noștri de mâncare, că noi am dat 250 de milioane de euro pe an Ucrainei. O sumă foarte mică. Eu cred că per capita numai Ungaria ne mai depășește. Ucraina a atacat depozite de drone rusești din apropierea aeroportului Donetsk, folosind, iată, rachete Scalp și bombe GBU-39, în timp ce dronele ucrainene au lovit depozitele de muniție din regiunea Zaporozhye-Donetsk. Hai să mărim, să vedem mai mare. Acestea deja sunt niște imagini luate din dronele de supraveghere, pentru că sunt la înălțime mult mai mare, care filmează aceste lovituri ale dronelor mai mici care sunt purtătoare de explozibili. De asemenea, vești bune, Ucraina a atacat mai multe sisteme radar rusești, inclusiv Nebo, în Feodosia și radare de control al spațiului aerian în regiunea Belgorod. Un sistem de apărare Tor M1 a fost de asemenea lovit în regiunea ocupată Lugansk. Iată o veste care va întrista pe mulți bărbați din Ucraina. Cancelarul german Friedrich Merz a declarat că Germania va colabora cu Ucraina pentru a limita azilul acordat bărbaților ucraineni, subliniind că aceștia ar trebui să rămână și să-și sprijine țara. El a adăugat că Rusia nu are nicio șansă să câștige războiul. Și acum trecem să vedem niște hărți, da? Niște hărți a celor de la Noel Reports, să vedem avansurile rusești sau ucrainene din ultimele săptămâni și vedem cu albastru, iată, avansurile ucrainene, da? Se văd recentele contraatacuri care au eliberat teritorii, cu albastru, da? În zona de nord suntem. Și acum coborâm încetuți înspre Donbass să vedem situația, da? Da? Și vedem că în 13/4 ucrainenii au reușit niște eliberări destul de importante și în 6/4 în zona Lămanului, da? În apropierea Lămanului, de asemenea la Iampâl, da? Se poate observa foarte bine. Rușii au, aici cu roșu, da? Rușii au reușit să ocupe și ei, asta e din 22/3, deci de aproape o lună, niște bucăți de teritoriu, ăsta e tot din 22/3, dar eliberat de către ucraineni, în zona Minkivka, da? De asemenea, observăm rușii care la nord de Pokrovsk, în data de 15/3, deci acum fix o lună, a fost această zonă ocupată și mai la sud de Pokrovsk-Mârnograd, Hrișne, lucru pe care vi l-am prezentat, da? Și în 26 martie. Dar cât mergem mai către sud, vom observa niște eliberări ucrainene, da? Se pot vedea în această imagine foarte, foarte bine. Asta este în regiunea Zaporozhye, în 11/4, deja cu câteva zile,
rușii de asemenea în 10/3, deci de atunci a trecut mai bine de o lună. Și în regiunea Hersonului, așa cum știm, frontul este unul destul de stabil, nu se văd modificări vizibile ale fronturilor. Dar trecem să vedem și hărțile celor de la Deep State și o să începem din perioada din 10, să zicem din 10 până în 13, să vedem dacă pe 14 nu s-a actualizat. Nu, este pe 13, dar oricum ne ajută foarte mult. În regiunea Herson n-au existat modificări ale fronturilor. În Zaporojie, așa cum se vede, rușii au fost potoliți de-a binelea. În Pokrovsk-Mârnograd niciun avans rusesc. Deci aici se văd foarte bine la nord de Toretsk, totuși rușii au avut un avans, așa cum se vede. Se pot foarte bine vedea evoluțiile fronturilor. Vedem, la scară de 1 kilometru, în ultimele 3 zile, rușii au reușit să ocupe vreo 3 kilometri, mă scuzați, eliberează ucrainenii, rușii cotropesc, ocupă. Așa cum se poate observa și în zona Kupianskului, da? Nu este un avans rusesc nici de o parte, nici de cealaltă. Kupianskul rămâne în continuare extrem de disputat, iar în zona Harkivului, așa cum se observă și în zona Sumă, da? Rușii au bătut pasul pe loc. Trecem la ziua 1512 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 1010 militari, un tank, un vehicul blindat de luptă, 50 de piese de artilerie, 4 lansatoare de rachete și, așa cum se vede, ucrainenii au reușit să doboare aproape 1400 de drone rusești. Dăm un ochi și pe evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 14 aprilie în viziunea Institutului pentru Studiul Războiului, cu principalele informații. Rusia centralizează din ce în ce mai mult achiziționarea de drone pentru forțele sale de sisteme fără pilot, ceea ce va avea probabil consecințe atât pozitive cât și negative. Duma de stat a Rusiei a adoptat o lege pe 14 aprilie care permite lui Putin să autorizeze utilizarea forțelor armate ruse din străinătate pentru a apăra cetățenii ruși urmăriți penal în instanțe internaționale sau naționale străine. Baza industrială de apărare ucraineană continuă să-și mărească capacitățile de producție, dar nu își poate atinge potențialul maxim fără investiții suplimentare. Partenerii europeni ai Ucrainei continuă să consolideze capacitățile de apărare aeriană ale Ucrainei, sporind în același timp cooperarea în producția comună. Forțele ucrainene și-au continuat campania de atacuri cu rază medie de acțiune împotriva sistemelor radar rusești din regiunea Belgorod, iar forțele ruse au lansat 4 rachete de croazieră și 129 de drone împotriva Ucrainei. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu principalele axe, axa nordică, regiunea Sumă, Vovchansk, Harkiv, Donetsk, centura de fortărețe ucraineană din Donbass, Slaviansk, Kostiantinivka, Druzhivka, orașul Kostiantinivka, care încă rezistă, așa cum se vede, Dobropilea, cu niște eliberări ucrainene, cu albastru, se văd eliberările ucrainene din Dobropilea și din Pokrovsk, contraatacurile care au eliberat aceste zone, și axa sudică, estul regiunii Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul. Dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!